Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Seara se lăsase încet peste Istanbul, ca și cum cerurile știau că ceva important urma să fie spus. Halil Ibrahim, cu o privire care amesteca melancolia și hotărârea, stătea în fața microfonului. Nu erau camere de filmat pornite, nu exista presă, doar un interviu intim, aproape confesional, în care fiecare cuvânt părea să cântărească mai mult decât de obicei. Subiectul nu putea fi evitat, chiar dacă încercase să-l evite luni de zile. Numele lui Zlatirkoglu era încă un oftat care se strecura în vocea lui fără să-l poată controla. De data aceasta, a decis să nu ascundă nimic. O iubesc și nu este ceva ce poate fi șters peste noapte, a mărturisit el, privind într-un loc îndepărtat ca și cum i-ar fi acolo. Dragostea pe care au împărtășit-o nu a fost simplă sau trecătoare. A fost una dintre acele iubiri care lasă urme pe piele, pe amintire, în fiecare colț al vieții. Halil Ibrahim nu a vorbit despre date sau evenimente specifice. A vorbit despre emoții, despre cât de dureros a fost să te trezești știind că acea complicitate nu mai exista. Separarea, deși inevitabilă, nu era ceva ce puteam înțelege pe deplin. Sunt lucruri care pur și simplu nu se termină doar pentru că tu decizi că ar trebui, a murmurat el. Nu existau reproșuri în cuvintele sale, doar o blândă nostalgie care înconjura fiecare propoziție. A recunoscut că amândoi erau oameni diferiți, cu cei care uneori se despart fără avertisment. Dar asta nu a șters ceea ce trăiseră. Dimpotrivă, a întărit-o. Când mă gândesc la ea, o pace ciudată mă cuprinde, ca și cum totul ar avea sens pentru o clipă, a spus el, zâmbind slab. Pentru el, Zlatirkoglu era încă prezentă în cântece, în parfumuri, în tăceri. Pentru că atunci când dragostea este adevărată, supraviețuiește chiar și despărțirii. Mă întreabă dacă am trecut peste toate astea și nu știu ce să răspund, a continuat el. Nu a fost o simplă despărțire sau o relație trecătoare. A fost o poveste care se născuse printre lumini, camere de filmat și complicități improvizate, dar una care a transcendut profesionalismul. Privirea lui Halil Ibrahim, plină de sinceritate, s-a întrerupt doar pentru o secundă. Nu din slăbiciune, ci din cauza greutății atâtor sentimente reprimate. A te despărți de ea e ca și cum ai încerca să uiți cum să respiri, a mărturisit el cu o onestitate brutală. În cuvintele lui se simțea un amestec de acceptare și speranță. Nu vorbea ca cineva care speră că totul va reveni la cum era, ci ca cineva care înțelege că unele povești au nevoie de pauze. Uneori, dragostea nu se termină, ci doar se transformă, a spus el cu o voce calmă. Știa că viața îi poate aduce din nou împreună, sau poate nu. Dar ceea ce nu avea să se schimbe era profunzimea cu care ea îi modelase viața. Nu există noapte în care să nu o viseze, a recunoscut el, coborându-și privirea. Lunile de zile, evitase interviurile, întrebările, zvonurile. Tăcerea era scutul lui. Dar în interior, ecoul a ceea ce trăise cu Zlatirkoglu nu înceta niciodată să rezoneze. Amintirile se îngrămădeau ca niște scrisori netrimise. Zâmbetele împărtășite, cuvintele șoptite între scene, tăcerile pline de subînțeles. Toate acestea sunt încă vii în mine, a spus el, cu inima în mână. Și poate de aceea, când vorbea acum, o făcea cu sufletul gol. Au fost destui cei care l-au invitat să treacă peste asta, să privească înainte fără să se împovăreze cu un trecut sentimental. Dar Halil Ibrahim știa că nu toate rănile se vindecă cu timpul. Unele devin parte din sine. Iar dragostea lui pentru Zlatirkoglu, departe de a se diminua, părea să se maturizeze cu fiecare zi care trece. A iubi nu mă face slab, îmi amintește cine sunt, a remarcat el. În cuvintele lui, nu exista tristețe, ci demnitate. A iubi,
chiar și de la distanță, era un mod de a rezista. Și-a amintit de o după-amiază în care amândoi se priviseră unul pe altul în tăcere minute în șir, fără să spună nimic. În acel moment, am știut că nu vom avea nevoie de cuvinte ca să ne înțelegem, a spus el cu un zâmbet slab. Acele momente au fost cele care l-au marcat cel mai mult. Pentru că dragostea adevărată, se gândea Halil Ibrahim, stă în lucrurile mărunte, în lucrurile nerostite, în ceea ce rămâne când totul dispare. Despărțirea nu putea șterge ceea ce clădiseră în sufletele lor. Nu a vorbit despre împăcări sau planuri de viitor. Doar despre sentimente. Poate că m-a uitat, sau poate că nu, a spus el oftând. Dar important, după el, nu era asta. Era faptul de a continua să iubești necondiționat, fără să aștepți nimic în schimb. Îi iubesc libertatea, puterea, chiar și atunci când nu este cu mine, a adăugat el. Pentru că atunci când dragostea este reală, chiar și absența devine o formă de prezență. La un moment dat în interviu, atmosfera a devenit aproape poetică. Cuvintele lui Halil Ibrahim nu erau doar declarații. Erau versuri libere dintr-o inimă care încă bătea intens. Dragostea lui pentru Slatircoglu nu era posesivă sau idealizată. Era umană, sinceră, plină de nuanțe. Știu că nu toate poveștile se termină așa cum ne dorim, dar unele nu se termină niciodată, reflecta el. Și aceasta a fost povestea lui cu ea. Ori de câte ori cineva îl întreba dacă va mai iubi așa, el răspundea cu un zâmbet enigmatic. Nu este vorba despre a iubi din nou. Este vorba despre a înțelege că există iubiri unice, spunea el. Iar iubirea lui cu Slatircoglu a fost una dintre ele. Nu pentru că a fost perfectă, ci pentru că a fost reală, palpabilă, profundă. Acest tip de iubire, spunea Halil Ibrahim, nu se repetă. Pur și simplu rămâne, deși în tăcere. În ciuda timpului, durerii și distanței, Halil Ibrahim nu și-a închis inima. A iubi mă face să mă simt viu, chiar dacă a plecat, a declarat el senin. Nu avea nevoie să justifice asta. Nu voia să o uite. În memoria lui, Slatircoglu a rămas o melodie care l-a însoțit în cele mai gri zile. O prezență invizibilă, dar constantă. O inspirație, chiar și în absență. Interviul s-a încheiat fără un final grandios, dar cu o încărcătură emoțională care i-a mișcat pe toți. Halil Ibrahim s-a ridicat, a mulțumit tuturor cu o ușoară plecăciune și a părăsit camera. Afară, orașul își continua drumul. Dar în interiorul lui, ceva se schimbase. Scoasese cuvinte pe care le reținea de mult timp. Și chiar dacă despărțirea nu fusese ușoară, dragostea, așa cum spunea el însuși, a rămas infinită. Pascali.